stigă de vodka. Hai că am filmat. Hai! Bună seara! Salut Alexandru! Caius! Vera! A.K. Zeus! Îi cam ia Buda, mă și- intitulez Uțu. Da! Acum mergem să cumpărăm băutură. Aici am și țigări. A fost patul meu. Rupe-te pe linul meu. Hai, noi dă vorba. Hai, bani și ne faci de doresc ca toți. Pe spate. Stai că și eu am bani. Hai de pula. Eu măi, non-stop aici. Dă bani. Nu stai câte sunt. Dă-mi aia. Și e de ăștia. Nu stai așa, cât e aici? 10, 20, 30, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. Bă, încă... Hai, mă, că e bine. Cum bă, pula mea, 41 de lei. Hai, mă, mă, dă 30. Bă, n-am... Nu, mai N-am mult. buzunare, bă. 41, încă 50 de lei. Bă, ce frig e. Auzi, mă, încă 50 de lei. Încă 60. Nu mă, serios, mă. Mai avem, bă, Mai avem, Pepsi, mă. mai avem. Stalinskaya, pentru cei puternici. Rupe-te pe linoleu. Ai, ce frig. Patri. Aia, am scăpat-o. Sunt în bă. Asta, da, provocare. Eu, ce? Ai mă dai mie. Apoi tu ai una deja, bă. Nu sunt așa, bine zici. Da, să-ți filmezi și Uțu. Să vezi și tu. Sper că nu-mi pierzi telefonul. Da, pula. La mine în mâini. O să fie și la tine în cur. Băi, cripă, ce faci, mă? Ne filmăm că suntem pantaloni în pula mea. Ce faci, mă? Ce unde de bani? Droguri, droguri. Da, da, film. Taci, bă, că hai alergăm în pula mea, mi-e frig, bă. Hai pe aici, am noi prin noi. Nu la bun. Gheț! Tu ești pilit în pula mea! Întoarce-te, Caius! Caius! E numai bine. E bine. Să-mi fac pula. Nu vede taică-meu. Trebuie să-i scop pe taică-meu de pe... Friends! De pe friend. Hai, bă, bă, mi-e frig, bă! Și mie mi calm. Ha, dă-te, dă. Rupe-te pe linoleu. Bă, nu era. Bă! Ce faci, în cartieră să se aude tot. Dă-mă dușcă înainte. Dă-mă 50. Da, cum a fost ăla de la Rebellion. Numai 50 nu a fost. Mai are rost, mă, să filmezi? Rupe-te No, pe gata. linoleu. Hai, pa!